ești locomotiv, ai grijă de vagua. Trenul e atât de personal, e cu persoa. Ai grijă de viteză, nici prea mare, nici prea mică. Dacă stai ești depășit, dacă e mare, li se face frică. Am la grătar. Bă, ce facem? Ne băgăm în ei sau așteptăm să vină cercul și play safe? Omule, nu. Alin, uite mă, vrei grătar, poftim. Hai aici. Ia, Alin, fă doi mici, doi cascați la băiatul. Fă doi mici acolo la băiatul. What the fuck? Wow, scuz-mă. Bun. Băi, dă focul. Radu, mami, Radule, mă! Poate grile cremând și cu puța sângerând. What the fuck? Radu, mami, Radule, mă! Hai să vedem ce facem pe aici. Poți să dai teleport cu mine ca să iei... Torc. Ce ușor e să băgăm piesa 3. Hai că nu, că se poate. Stați că se poate, fiți atenți. Fiți atenți că se poate piesa 3. Unde îi? Aici, dăm aici, fiți atenți. Ia să votați piesa 3. Dăm... Ia, uite! Altă trebuia. Care direcție, coaie? Până cum mă dau jos? Urcă. Așa. Controlezi tu și ăsta? Nu fac nimica! Ba da, îl controlai tu. Futu-se morții, mătii! Futu-se morții, mătii! Plac de la... Având în vedere că e un mare vis de-al meu, sunt la curent cu taxe de amamrare, taxe portoare, combustibil și așa. What was your function before coming here? Zvâncolaci. What do you care? Colaci. Vreau colac. Băi, băiatule, eu sunt șocat de longevitatea. Longevitatea lor. Da. Asta vorbesc așa încetul. Gata, uite, hai că revin aici. Bă, Nicolina, ușor, că spargi urechile timpanelor. Urechile... O pulă, mai mănânci tu grătar azi. Ți-o fac pe grătar. Pata? Aia, vrei să mănânci? Bă, maxim de la tine mănânc mici. Asta e ca să... Bun, dar că toată lumea... Faci mă speria, Doamne, haligantul, emergency alert-ul tău. Da, nu s-aude sunetul, dar măcar să faci vibrarea și lumini le fac aici în toate felurile, să știi. Scuze, Kiwi. Mulțumim, Haligan. Exorbitante. Păi, uite. Deci, Iași-Brașov, Brașov-Iași, pentru o persoană dus-întors, e 915 lei. Cu oprire. Cred că în București. În Londra, coaie! Deci nu cred așa ceva! Deci nu cred așa ceva! Ca să ajungi cu avionul de la aici la București trebuie să te duci prin Londra? Cum dracu scrii pedicure în engleză? Deci nici nu o să mă chinui. Pedicure. Cu plăcere, Oana! Să te iubesc foarte mult. Că o să am grijă de tine mai târziu. Te nenorocesc, te rup, te sparg. Mă scuzați.